Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi avem mai multe subiecte foarte interesante. Vom vedea că rușii au atacat din nou masiv Kievul și Odessa. Secretarul NATO, secretarul general al NATO, Mark Rutte, spune că Rusia ar putea ataca alianța NATO în următorii 5 ani. Vă prezint un video cu Ucraina care returnează primul grup de luptători sub 25 de ani, un material foarte, foarte emoționant pe care am zis să nu rate să vi-l prezint și în acest material. Israelul a trimis sisteme Patriot Ucrainei în regim de urgență. Un articol care spune multe despre Israel și despre faptul cum Israelul a reușit să înlocuiască aceste sisteme cu unele mai performante, dar și faptul că în secret a reușit să facă acest lucru pentru Ucraina. Ucrainenii, armata ucraineană AFU, a vizat din nou la peste 1000 de kilometri Rusia cu drone, Republica Tatarstan din Rusia și regiunea Leningrad, iar la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și ale Deep State. Kievul a fost lovit de un atac masiv al dronelor și sistemelor balistice rusești. Incendiile fac ravagii și există victime. Vedem aici niște blocuri de locuințe. O să vă arăt niște imagini destul de sugestive pentru atacul de azi noapte al rușilor. În noaptea de 10 iunie, Kievul a fost supus unui atac aerian masiv din partea Rusiei. Au fost înregistrate distrugeri în 7 cartiere ale orașului. Au izbucnit incendii, clădiri rezidențiale au fost avariate, iar 4 persoane au fost rănite. Primarul Kievului, Vitali Klitschko, și șeful administrației militare a orașului Kiev, Timur Kachenko, spun preliminar o dronă s-a prăbușit în districtul Desnianski din capitală. Serviciile de urgență se îndreaptă spre fața locului. Vedem fumul gros în capitala Ucrainei. În curând, șeful administrației a raportat distrugeri în districtele Desnianski, Oblonski, Shevchenskovski din capitală, iar la Kiev se aud în continuare zgomote de explozii. Klitschko spune un număr mare de drone se apropie încă de capitală, stați în adăposturi. Vedem în acest articol o poză cu Putin care își face cruce. Este un ipocrit, este un șarlatan, este un om cinic, un om rău, un criminal de război, care, așa cum am văzut, atacă Ucraina prin toate mijloacele și terorizează populația civilă de mai bine de 3 ani și 3 luni. Cei care încă îl susțin și îl apără pe Putin, am un singur mesaj. Mergeți în Rusia, nu mergeți în Europa să munciți, sau dacă mergeți în concedii, mergeți tot în Rusia, nu mergeți în Europa, în Grecia, în alte destinații turistice exotice. Pentru că nu e așa, voi iubiți Rusia și acolo ar trebui să încurajați turismul. Și vedem actualizări din când în când, cu actualizarea de la orele 2 și 37 de minute, la 3 și 10 minute, la 3 și 25 de minute, la 3.32, la 3.52, la 4 și 17 minute, la 5 și 10, la care a fost ultima actualizare. Alerta de raid aerian a fost ridicată din Kiev, pericolul a durat mai mult de 5 ore. Deci ce noapte au avut ucrainenii începând cu orele 12. Și vedem aici urmările atacului. Se văd foarte bine. Apartamente distruse. Probabil, nu probabil, sigur, sunt și oameni răniți, așa cum vom vedea imediat. Da? Geamuri sparte la locuințele care au scăpat neavariate atât de grav cum sunt acestea din imagine. Mașini distruse. La 5.52, Klitschko a raportat că numărul victimelor atacului nocturn asupra Kievului a crescut la 4. Da. Secretarul general al NATO
spune că Rusia ar putea ataca alianța în următorii 5 ani. Secretarul general al NATO, Mark Rutte, consideră că Rusia își sporește potențialul militar și va fi pregătită să atace statele alianței în următorii 5 ani. Rutte, în timpul unui discurs la Chatham House din Londra, pe 9 iunie, spune, prin creșterea producției militare, în 5 ani Rusia va atinge un nivel care îi va permite să atace NATO. Rusia ar putea fi pregătită să folosească forța militară împotriva NATO în termen de 5 ani. Rusia s-a aliat cu China, Coreea de Nord și Iranul și își extind armata și capacitățile, mașinăria de război a lui Putin accelerează, nu încetinește. Rusia își reconstruiește puterea cu tehnologia chineză și produce mai multe arme mai repede decât credea, a explicat Rutte. Potrivit secretarului general al NATO, vorbim doar despre muniție. Rusia produce în 3 luni la fel de mult cât produc toate țările NATO la un loc, într-un an. Wow! Baza industrială de apărare a Rusiei este așteptată să producă 1500 de tancuri, 3000 de vehicule blindate de luptă, 200 de rachete Iskander numai în acest an, a adăugat el. Să nu ne amăgim, suntem cu toții acum pe flancul estic. Noua generație de rachete rusești se mișcă cu viteze de câteva ori mai mari decât viteza sunetului. Distanța dintre capitalele europene este de doar câteva minute. Nu mai există nici est, nici vest. Există doar NATO, a subliniat Mark Rutte. Comisarul Uniunii Europene pentru Apărare, Andrius Kubilius, ar fi împărtășite valorile serviciilor secrete occidentale, conform cărora un atac rusesc asupra statelor Uniunii Europene ar putea avea loc în următorii câțiva ani. Să ne reamintim că o evaluare recentă a Serviciului Federal de Informații a forțelor armate germane indică faptul că Rusia se vede într-un conflict sistemic cu Occidentul și se pregătește pentru un război major cu NATO. Dacă nu se dea faliment între timp, ceea ce le dorim din tot sufletul. Video cu Ucraina, care returnează primul grup de luptători sub 25 de ani. Și în loc să vă să vă citesc această știre, o să vă las să vedeți ce înseamnă libertatea. Iată. Ia uite. Cei care credeți că războiul este o joacă și o glumă și că nu există război, uitați-vă la aceste imagini, la acești oameni. Da? Israel a trimis sisteme Patriot Ucrainei în regim de urgență. Sistemele Patriot care protejau spațiul aerian israelian se află acum în Ucraina, a declarat ambasadorul israelian în Ucraina, Michael Brodsky, într-un interviu acordat către Marichka Dobenko. Există un exemplu, un sistem foarte cunoscut aici în Ucraina, sistemul Patriot, care ne-a salvat la începutul anilor 90, când a avut loc primul război din Golf, spun israelienii. Apoi am primit sisteme Patriot din Statele Unite și apoi aceste sisteme sunt acum în Ucraina. Acestea sunt sistemele israeliene care au fost în serviciul Israelului la începutul anilor 90. Am fost de acord să le transferăm în Ucraina și din păcate nu s-a spus prea mult despre asta, dar acum când se spune că Israelul nu a ajutat militar, nu este adevărat, a spus ambasadorul. Israelienii, bineînțeles că au trecut la ceva mai performant. În mai 2024 s-a raportat că armata israeliană IDF
abandonează utilizarea sistemelor americane de apărare aeriană Patriot. La acea vreme s-a aflat că acestea vor fi înlocuite cu arme cu tehnologii mai avansate. Reamintim că Ucraina a solicitat în repetate rânduri transferul sistemelor Patriot către partenerii săi pentru a se proteja împotriva atacurilor masive rusești. Aceste sisteme au demonstrat o eficacitate ridicată în special în respingerea rachetelor Kinjal rusești, rachete hipersonice. Atacurile cu drone au vizat Republica Tatarstan din Rusia și regiunea Leningrad, relatează presa. Să vedem despre ce este vorba. Atacurile cu drone au vizat Republica Tatarstan și regiunea Leningrad în dimineața zilei de 10 iunie, deci în această dimineață. Este vorba despre niște drone ucrainene, atacuri cu drone ucrainene. În Tatarstan au fost raportate drone care zburau deasupra orașului Yelabuga și orașului Nijnecamansk este situat la aproximativ 1124 de kilometri, aproximativ 700 de mile de granița Rusiei cu Ucraina. Imaginile distribuite de Astra par să ne arate apărarea aeriană încercând să doboare o dronă care zboară deasupra unui câmp din Tatarstanul Rusiei, în timp ce în Leningrad apărarea aeriană a distrus o dronă care zbura deasupra districtului Tosnensky și o alta deasupra districtului Lomonosov, a susținut guvernatorul zonei, Alexander Drozhenko. Hai să vedem despre ce imagini este vorba. Da. Au ajuns dronele ucrainene la peste 1000 de kilometri din nou. Deci, rușii cam nu prea unde mai au să ascundă aviația strategică sau lucrurile pe care vor să le ferească, lucrurile prețioase, pentru că ucrainenii sunt acolo. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Și acum vorbim despre ziua 1203 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 960 de militari, 4 tancuri, 9 vehicule blindate de luptă, 49 de piese de artilerie, un sistem de rachete, un lansator de rachete și 2 avioane, apar cele 2 avioane pe care le-au pierdut rușii ieri, MiG-31 și Su-30. Și în această imagine aveți lista cu pierderile în întregime, pierderile rusești. Și acum trecem la hărțile Deep State, să vedem dacă au existat și vom vedea că au existat, din păcate, anumite evoluții ale fronturilor. În partea de sud, așa cum se vede, nu există nicio evoluție, dar în zona Pokrovskului, așa cum veți vedea, există acest avans rusesc și vorbim aici despre o fâșie lungă, zic eu, de vreo 15 km, de la Novovasilivka până la Kotliarivka, deci o zonă destul de însemnată, așa cum se poate vedea. Așa cum se poate vedea de la nord la sud. În general, grosimea ei este mai mică de 1 kilometru, dar lungimea este de aproximativ 15 km. Deci estimez aici undeva la 10 km pătrați capturați de ruși în ultimele zile. Vedem că în zona Torețcului nu au fost modificări ale frontului, lucruri care ne bucură. Ceasoviar, de asemenea, nu există modificări nici în zona Kupianskului și nici în zona Vovceanskului, așa cum se poate vedea din această imagine.
Iar în zona Sumă, unde rușii au avansat în ultimul timp, vedem că în ultimele 2-3 zile a existat doar un avans minor aici, dincolo de Locnia, o localitate pe care rușii au reușit să o ocupe în data de 4-5, așa cum se poate observa din această imagine. Bun, trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului la data de 9 iunie, cu principalele știri. Forțele ruse au avansat recent spre granița administrativă Dnipropetrovsk, Donetsk, în timp ce oficialii Kremlinului au continuat să demonstreze că Rusia are ambiții teritoriale mai largi în Ucraina, dincolo de regiunea Lugansk, Donetsk, Zaporozhye și Herson, cât și Crimea. Și vedem aici harta, hărțile de la Novopavlivka. Kremlinul pare să amâne discuțiile bilaterale cu Statele Unite privind controlul armelor pentru a obține concesii preventive din partea Statelor Unite cu privire la războiul din Ucraina. Oficialii occidentali din domeniul securității continuă să evalueze faptul că Rusia se pregătește pentru o confruntare prelungită cu NATO. Forțele ruse au efectuat cel mai mare atac combinat cu rachete și drone din război noaptea de 8 și 9 iunie. Și vedem aici, în această imagine, se vede foarte bine, în acest tabel, că au atins în 8 și 9, au atins nivel record de rachete și drone folosite de ruși. Forțele ucrainene continuă să efectueze atacuri cu drone împotriva țintelor militare și industriale de apărare rusești, implicate în atacurile cu drone și rachete cu rază lungă de acțiune ale Rusiei împotriva Ucrainei. Lucruri pe care vi le-am prezentat ieri, cele două avioane pierdute de ruși, MiG-31 și Su-30, cât și distrugerea unei fabrici, Vinir Progres, care produce echipamente de navigație, inclusiv module unificate de planificare și corecție pentru bombe de planare și pentru, bineînțeles, echipamente electronice pentru dronele Shahed. Ucraina și Rusia au desfășurat pe 9 iunie prima rundă de schimburi de prizonieri de război, asupra cărora părțile au convenit în timpul ultimelor discuții bilaterale de la Istanbul pe 2 iunie, în timp ce oficialii ruși au continuat să acuze nefondat Ucraina că nu a repatriat cadavrele soldaților ruși în luptă. Și aici avem în această imagine hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 9 iunie. Sumă, Lugansk, Svatove Kremina, Donetsk, Chasov Yar, Konstantinivka, Pokrovsk, Zaporozhye și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!